Sunt aici cu Ministrul Educației. Ce ar trebui să-i recomand pentru îmbunătățirea educației din România? Investiții în infrastructură modernă. Formarea continuă a profesorilor. Auzi, da, tu poți să mă ajut să învăț ceva? Spre exemplu, nu știu, la matematică mă chinui cu logaritmii. De exemplu, un logaritm răspunde la întrebări. Ați prins ideea? Da. De ce nu-l folosim? De ce nu folosim așa ceva? Dacă chestia asta este bate la nivel de predare 80% din profesorii mediocri. Mă iertați, dar trebuie să spun asta. Corect. Nu, eu cred că aveți dreptate. Eu cred că unii profesori folosesc această tehnologie. De ce nu facem meditație așa cu toți copiii? Că nu toți părinții își permit să plătească meditațiile alea nenorocite. Astfel de lucruri există în mintea mea. Accentul a fost pus inclusiv pe angajamentele pe care le-am spus, doar că efectele se vor vedea în timp. N-ai cum schimba acest lucru peste noapte. Ce v-a apucat să intrați în guvern? Pentru că România se află într-o situație foarte complicată în acest moment. De ce va trebui politică? Țara este într-un moment critic. Ați pomenit de analfabetismul funcțional, lucrurile trebuie să se schimbe într-o formă sau alta. Știți al câtelea sunt de la rând, nu? Care încearcă? Nu este o situație obișnuită. Nu este o bătălie într-o paradigmă europeană în perspective diferite. Este o bătălie între o Românie euroatlantică și o Românie bizară. Ne-am săturat, pe bune, tot voi, la vremuri noi, tot voi, adică cel mai mare deficit, o grămadă de probleme structurale. Bătălia se dă acum. Nu o să ieșiți cu cămașa albă din București. Probabil, acum trebuie să ducem această bătălie. Nu contează dacă cămașa mea va fi albă sau nu, este important ca România să rămână una euroatlantică, nu una bizară. Adică ce s-a întâmplat în ultimele săptămâni, luni în țara asta e de râsul întregii luni. Și când îți spun instituțiile statului că este vorba de un război hibrid și de interferențe ale unei... Sunt lucruri care se prezintă public și lucruri pe care o să le aflăm după 30 și 50 de ani. Așa funcționează o democrație. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar invitatul meu de astăzi este unul dintre oamenii după care alerg de cel mai mult timp. Daniel David, psiholog, profesor, ministrul educației, și psihologul poporului, ca să zic așa, într-un fel sau altul, pe parcursul timpului. Bine ați venit! Mulțumesc pentru invitație! De când stăm noi de vorbă, ați luat și un post în guvern, sunteți și mai ocupat, avem puțin timp la dispoziție, așa că o să alerg un pic prin întrebări. Știu că puteți să fiți destul de... Da. Încercăm? Ce v-a apucat să intrați în guvern? De ce va trebui politică? În primul rând am intrat ca expert, sigur susținut politic de PNL, nefiind membru de partid, pentru că România se află într-o situație foarte complicată în acest moment. Cred că multă lume nu conștientizează, nu este o bătălie între stânga și dreapta, într-o logică europeană, este o bătălie între o Românie euroatlantică și o Românie bizară, și componenta euroatlantică trebuie întărită și eu cred că cu ce putem întări România euroatlantică este în primul rând cu zona de știință, cu zona de educație, fiindcă aici, în aceste zone, ca să spun așa, s-au născut lucruri ciudate, bizare pentru o societate modernă de 2025. Părem că ne luptăm inclusiv cu știința, mai nou. Știința începe să fie pusă în colț, este scoasă din discursul public, pseudoștiința este mult mai puternică. E mai sexy. Da, e mai simplă, vocea celui care strigă cel mai tare, cine este mai simpatic în prezentare. Sigur, totdeauna ai abordări alternative științei și în celelalte societăți, dar la noi au devenit prea puternice, prea influente, punând la risc, eu cred, până la urmă, țesutul social și de ce nu uită în acest moment și orientarea euroatlantică a țării. De dragul științei? Da? Doar de dragul științei. Și a educației. Fiindcă sunt câteva lucruri pe care, ca ministru, le poți face, le poți schimba, astfel încât efectele să fie pe termen mediu și lung. Puteam să mai vin în structurile... Știți al câtelea sunteți la rând, nu? Care încearcă? Sigur, dar nu cred că cineva poate a avut motivația pe care am avut-o eu și pe mine nici nu mă interesează timpul, ca să spun așa. Știu ce am de făcut. Oameni foarte competenți pe acolo, oameni puternici, oameni cu susținere de la cele mai înalte niveluri. Toți au eșuat. Să vedem. Eu cred că dacă știi ce vrei să faci, pe termen scurt, poți să faci unele lucruri. Nimeni nu s-a născut ministru, nimeni nu trebuie să vină aici gândindu-se că rămâne ani de zile în această poziție. Cât timp stai aici, trebuie să faci ce poți să faci pentru educație și știință. Pur și simplu. Iar situația în care e țara e o situație complicată. Cel în sens eufemist spus.
Cifrele alea care circulă despre analfabetismul funcțional, cred că sunt convins că le știți. Da. Dacă vreți să vorbim despre partea asta, despre cât de puțin, de mult sau de puțin educat este țara și cât de periculos devine, eu cred că, să mă iertați, dar prostie e mai guralivă ca niciodată. Nu cred că oamenii deștepți au dispărut. Nu au dispărut și cu siguranță nu au dispărut oamenii inteligenți. Mulți oameni inteligenți nu au cunoștințele necesare să fie și deștepți și aici rolul educației este fundamental, dar e drept, avem și oameni inteligenți și oameni deștepți care nu au dispărut, dar sunt în defensivă, se izolează, nu sunt dispuși să intre în spațiul public ca să primească înjurături, critici și, ca să spun așa, atacuri pe care nu le consideră justificate. Prin faptul că au părăsit zona publică și lăsând-o liberă, ne-am trezit acolo cu abordări de pseudoștiință și non-știință, care, repet, există și în alte societăți, dar nu la nivelul pe care îl vedem în țară. Ok. Are sens ceea ce îmi spuneți, dar, din nou, mi se pare că vă asumați un... Dacă este așa cum spuneți, ar fi un sacrificiu. Nu este un sacrificiu. Ba, da, pentru că sunteți într-un guvern... Guvernul Ciolacu 2 are mai multe bube decât are, să zicem așa, probabil trăsături. Putem gândi și politic. Eu, repet, am venit ca expert care știu ce am de făcut pentru educație și știință într-o situație în care țara are nevoie de întărirea componentei euroatlantice. Ăsta e adevărul. Fiecare poate să-l interpreteze cum dorește, poate să creadă, poate să nu creadă. M-ați întrebat de ce, v-am spus de ce, ăsta e adevărul. Ăsta e adevărul noastră. Da? Însă, și adevărul, când e vorba de motivațiile proprii, ar cam trebui să fie adevărul meu, nu interpretările altora. Vă dau circunstanțe atenuante doar pentru că știu că lăsați un stil de viață și o carieră, cum să zic, care sunteți în vârful carierei. Ați înțeles bine. N-am venit aici să primesc ceva. Aveați o viață confortabilă. Foarte confortabilă. Și știu că viața de ministru tocește foarte repede și uzează mult mai rapid decât... Și devine complicată, criticile sunt tot mai multe, uneori te doare când le vezi că sunt nejustificate. Da, am lăsat o zonă confortabilă pentru ceva mai puțin confortabil, dar cred, repet, poate sunt cuvinte mari, sună prețios, dar asta a fost motivația mea. În acest moment am simțit că este nevoie de această abordare în educație și știință, nu de dragul de a face ceva, de a rămâne ca un reformator în domeniu. Țara este într-un moment critic. Ați pomenit de analfabetismul funcțional, vedem rezultatele catastrofale la testele PISA, vedem rezultatele alte teste internaționale, lucrurile trebuie să se schimbe într-o formă sau alta. Nu știu cât veți apuca încă o dată noastră să schimbați, pentru că inclusiv actuala guvernare este pusă în discuție, adică legitimitatea actualului guvern este pusă în discuție inclusiv legitimitatea președintelui. Au discuții la nivel de funcționari în care sunt întrebați, ești sigur că semnezi? Pentru că nu știu dacă guvernul în numele căreia semnezi a fost investit de un președinte legitim. Astea sunt după mine, iarăși eu vă spun părerea mea, fiecare are libertatea să aibă părerea proprie. Părerea mea este că vin tot din zona conspiraționistă, tot din zona alternativă României euroatlantice. Noi avem niște instituții, avem o curte constituțională care a luat niște decizii legale, în condițiile legii, că ne place, nu ne place, că suntem de acord sau nu suntem de acord, asta este altceva. Și fiecare poate să aibă această interpretare. Eu v-am spus care este interpretarea pe care eu am dat-o și eu sunt un om care crede în instituții, elimin instituțiile. În momentul ăla ce facem? Votăm cine are dreptate, vocea celui care strigă cel mai tare, vocea celui care dă cu pumnul masă, vocea celui care vine cu grenade să creeze manifestații în București. E un gambit aici, e un șahmat tehnic, dacă vreți, pentru că, da, într-adevăr, decizia Curții Constituționale este imposibil de... N-ai unde să te duci să te lupți cu ea. Nu poți să o anulezi, doar Curtea Constituțională poate să se răzgândească. Deci nu ai cum să oprești. Asta nu înseamnă că e o decizie morală. Adică ce s-a întâmplat în ultimele săptămâni, luni în țara asta e de râsul întregii lumi. Eu cred că este și legală și morală, fiindcă te uiți cum s-a ajuns la această decizie și când îți spun instituțiile statului că este vorba de un război hibrid și de interferențe ale fără dovezi. Nu ne-ați arătat încă dovezi. Reprezentați guvernul acum. Dar iarăși dovezile, acum trăiți și dumneavoastră în aceeași logică antisistem, care este cam caragioasă. Când au fost evenimente mari. Nu vreți să știți ce mesaje primesc. Eu știu, dar atunci hai să discutăm rațional. Mesajele mari care au fost când au fost scandaluri mari, Watergate,
JFK, de exemplu, când a fost ucis, sunt lucruri care se prezintă public și lucruri pe care o să le aflăm după 30 și 50 de ani. Așa funcționează o democrație. Noi vrem tot să vedem dovezi pe care să le analizăm în diverse grupuri și grupulețe și să discutăm, să ne batem între noi dacă sunt adevărate sau nu. Repet, poate să fie și această abordare. Eu sunt un om al instituțiilor. Aici nu vorbim despre o chestie simplă de democrație. Votul oamenilor decide președintele, este vot direct și cel care primește cel mai mare număr de voți. Am înțeles că aveți o altă părere. Eu am o altă părere. Ce s-a ascultat de vocile implicate? Am înțeles. Eu am o altă părere pe care v-am spus-o. N-are sens să discutăm că nu mă puteți convinge. Eu nu vreau să vă conving. Da. Eu doar vă spun că există o bună parte din societate. Sigur. Oameni care se simt frustrați că votul lor a fost fără finalitate și am dat reset la niște alegeri prezidențiale pe bază legală și pe baza unor analize care vorbesc despre un război hibrid cu un stat care are astfel de războaie în jurul nostru. Așa este. De aici pornim. Dar atunci când vine vorba de alegeri prezidențiale, trebuie să fim un pic mai convingători decât să spunem am văzut noi, știm, aveți încredere. Ați primit de la Uniunea Europeană, ați primit de la Departamentul de Stat declarații. Păi dar ce vreți să primiți? Niște dovezi. Repet încă o dată. Este o miză mult prea mare. Președintele unei țări este o miză mare. Dovezile sunt date de concluziile acestor instituții. Dovezile scrise și detaliate o să le vedem când ceea ce este secret acum va fi probabil deschis peste 20-30 de ani. Așa funcționează democrațiile peste tot în lumea. Și până atunci o să fermenteze toate aceste teorii ale conspirației. Până atunci ar trebui să ne comportăm democratic și să recunoaștem că avem niște instituții democratice confirmate de Uniunea Europeană și de Statele Unite în decizia pe care au luat-o, astfel încât avem alegeri planificate, hai să ne implicăm și să avem grijă ca agențiile și agenții, ca să spun așa, statal și non-statal, să nu ne mai distorsioneze deciziile. Poate că era mai bine să o facem înainte. Nu poate, ei suntem de acord. Ar fi trebuit să fim atenți și să nu se întâmple acest lucru și faptul că n-am făcut-o, sigur, explică ceea ce se întâmplă acum, dar nu justifică neapărat. Eu văd o legătură cu ce a spus mai devreme, pentru că teoriile conspirației întotdeauna găsesc teren fertil în prostie, în alfabetism, dar și în frustrare. Iar de frustrare nu sunt feriți nici oamenii inteligenți. Și oamenii educați, așa este. Și atunci cum facem cu cei care se uită și zic, eu nu sunt conspiraționist, dar nici pentru mine nu este în regulă? Cred că establishmentul politic, și acum ajung la establishmentul politic clasic, greșește. Nu înțelege, spre exemplu, că democrația și instituțiile democratice nu mai pot să funcționeze în varianta clasică. În sensul că avem alegeri din, 4 în 4 ani, vin atunci în fața oamenilor, vorbesc, asum un program și după aceea mă aștept să mă lase în pace. Oamenii care trăiesc astăzi au o altă perspectivă, vor să fie co-creatorii propriilor destine, ca să spun așa, vor să țină presiune pe instituții, nu din 4 în 4 ani, ci ori de câte ori sunt nemulțumiți. Și politicienii noștri n-au înțeles această atitudine, în sensul că toate instituțiile democratice ar trebui să devină mai participative, mai inclusive, ca să spun așa, și în același timp mai este o frustrare. Cei din zona antisistem văd de multe ori că în zona establishmentului nu-i punem pe cei mai meritoși dintre noi. Nu-i punem pe cei care ne pot reprezenta bine, de care putem să fim mândri. Și atunci când apare această combinație, în poziția de putere este cineva pe care nu-l apreciez și care nici nu se comportă așa cum aș dori eu într-o societate modernă, asistăm la această luptă împotriva establishmentului, care nu vine, cum spuneți foarte bine, din zona celor care nu au multă școală, care sunt frustrați economic, nu, vine din zona unor oameni care sunt în plin proces de emancipare. Au școală, au resurse financiare, dar pur și simplu vor să dea jos establishmentul printre altele, din acest motiv. Ura. Pentru că, frustrarea. Da, așa este. Eu am spus pe internet, că suntem pe internet și putem să vorbim un pic mai lejer, un ba pe amătii. Da. Ne-am săturat, pe bune, tot voi, la vremuri așa noi, tot voi, adică cel mai mare deficit, o grămadă de probleme structurale. E un guvern aproape identic. Sunteți unul dintre puținii care fac diferența în guvernul ăsta. Da, repet, dacă ar fi fost o bătălie între abordări diferite, fie centru-dreapta versus centru-stânga sau dreapta-stânga, chiar suveranismul european într-o paradigmă europeană, foarte probabil că nu lăsam, cum a spus foarte bine
lucrurile pe care le făceam la Cluj pentru a-mi schimba o perioadă activitățile cotidiene, activitățile obișnuite. Nu este o situație obișnuită. Nu este o bătălie într-o paradigmă europeană în perspective diferite. Este o bătălie între o Românie euroatlantică și o Românie bizară care ne poate întoarce cu fața spre... Sunteți convins de asta? Da. Că vă văd deja, o spuneți... Eu sunt convins de acest lucru. Repet, n-am așteptat să văd dovezile, să vină SRI-ul sau SIE sau alt serviciu să-mi arate mie dosarele și așa mai departe. Prin experiența proprie de viață pe care am avut-o și o am din diversele zone în care îmi desfășor activitatea, din reacțiile Comisiei Europene, din reacțiile Departamentului de Stat, nu am de ce să mă îndoiesc. Nu am văzut niciodată pe internet atât de mult vitriol, atât de multă furie, atât de multe amenințări și înjurături. Dacă îmi dați voie, sunt două emoții dominante. Așa. Este emoția asta de furie de care spuneți, care vine din frustrare și, repet, cred că este o frustrare pe alocuri justificată și la care establishmentul ar trebui să reacționeze altfel. Dar mai avem o emoție puternică care lovește în România euroatlantică și anume frica. Avem o Românie care nu este atât de emancipată economic, poate nici cu atâția oameni cu studii sau studii superioare. Este o Românie mai veche, mai tradițională, cum o numeam, dar tradițional sună prea frumos, mai autohtonist, a spune, da, în varianta asta, care nu ar fi neapărat împotriva instituțiilor euroatlantice, dar se teme de ele că nu le înțelege. Deci această frică, la rândul ei, a fost folosită de aceste mișcări care lovesc în România euroatlantică. A fost o combinație foarte interesantă. Dar putem să plecăm de la faptul că nu le înțeleg înainte să se teamă de ele. Cum? Nu le înțeleg înainte să se teamă de ele. Această Românie nu înțelege aceste mecanisme. Pentru că atunci când nu înțelegi, poți fi înclinat mai ușor către un sentiment negativ. Când nu știi despre ceva, frica primează. Pericolul, nu? Da, așa este. Și aici intrăm pe teritoriul ăla de care vă spuneam, că văd această emoție exprimată în cuvinte foarte dure. Nu am văzut niciodată pe internet atât de multă furie și vitriol, inclusiv amenințări. Sunt o grămadă de oameni care au primit, eu nu sunt printre campioni. Eu am avut câteva zile în care credeam că sunt eu cel mai atacat. Da. De fapt, în același timp mai erau câteva zeci de oameni care comunică public și mi este clar că genul acesta de vitriol, de comentarii foarte dure, mai ales de la conturi anonime, oameni fără nume și prenume, oameni care se ascund în spatele unui pseudonim sau actori statali, că asta e problema, că nu poți să știi care e care, corect, ajung să fie atât de percutanți, atât de tăioși, atât de toxici, încât vocile alea care mai vorbeau în public ajung să se retragă. De ce să mi-o iau? Corect. De ce să mă bag în chestia asta? Și de-aia am ajuns într-un punct în care, nu știu, mai sunt foarte puțini oameni care au opinii contrare uneia dintre tabere. Toată lumea se retrage într-o bulă și vorbește cu bisericuța aia. Nu este voie să ne retragem, fiindcă ceea ce faceți dumneavoastră și profilul pe care îl aveți și ideea de tehnologie, printre altele, că faceți mult mai multe lucruri, să știți că într-o Românie bizară aceste lucruri nu au loc. Nu e voie să ne retragem. Ăsta e momentul în care trebuie să ne reîntoarcem în spațiu public, să purtăm bătălia pentru România euroatlantică și sunt absolut de acord că după ce o vom câștiga, să ne întoarcem împotriva sau spre establishment și să cerem lucruri diferite. Să spunem că, ok, faptul că s-a câștigat această bătălie nu înseamnă că putem continua cum a fost. Nu există o Românie euroatlantică fără a integra România antisistem și fără a integra România tradițională. Nu se poate. Altfel vom fi mereu fragmentați. Eu sunt de acord cu chestia asta, dar oricum nici guvernele anterioare nu mă reprezentau. Eu nu mă simt reprezentat, nici eu. Da, cred că în ultimul timp a fost președintele actual nu mă reprezintă. Și nici nu știu cum ar putea să arate următorul. Că nu-l văd. Nu văd dintre posibili candidați cineva care să mă motiveze să mă duc la vot și atunci o să se ducă aia furioși și speriați și o să voteze ei. Sunteți un om care aveți un impact social, discutați în grupurile unde vocea vă este ascultată și veniți cu propuneri și oameni care să facă un pas în față. Nu trebuie să stăm doar ca establishmentul politic să ne spună, ok, noi vă oferim asta. Ne votați sau nu? Establishmentul politic s-a militarizat și a militarizat metodele și felul în care gestionează opiniile diferite. Da, uitați ce a pățit la alegeri. Este loc. Așa, și tot nu se dă la o parte. Tot nu lasă loc pentru voci noi. Am avut la interviu oameni care au demonstrat ceva în carieră, care au construit business-uri, care sunt prosperi și acum ar putea să întoarcă societății din ce au învățat ei despre eficiență. Să o mai facă, să se întoarcă așa cum... Nu au curaj să vină pentru că le este frică să nu le fie distrusă familia, sănătatea, averea, credibilitatea. Așa, și noi doi de ce vorbim despre asta și eu de ce am venit din Cluj în București? Fiindcă ne-am asumat aceste lucruri.
Bătălia se dă acum. Nu o să ieșiți cu cămașa albă din București. Probabil, acum trebuie să ducem această bătălie. Nu contează dacă cămașa mea va fi albă sau nu, este important ca România să rămână una euroatlantică, nu una bizară. De ce a prins bizareria asta? Pentru că dumneavoastră sunteți și psiholog. Păi a prins, printre altele... De ce prinde bizareria la români? Nu prinde doar la noi, dar de ce prinde și la noi? Prinde la înălțimi aiuritoare. Prinde peste tot. Ăsta este adevărul. La noi urcă la înălțimi aiuritoare. Sigur, sunt mai multe motive. Avem o problemă. Eu am spus din 2015, când iarăși cămașa n-a fost albă după bătălia respectivă cu psihologia românilor, când am spus prima oară că oamenilor, fiți atenți, 42% dintre tinerii de 15 ani au o formă de analfabetism funcțional în zona limbii și literaturii române, în zona matematicii. Nu se poate. 42%, aproape jumătate din tineri. Ei, de atunci procentul a rămas cam același. Adunați 2015, 16, 17. Bun. Deci este o problemă majoră, fiindcă acești oameni au intrat în spațiu social. Eu nu îi critic pe ei. Critic școala. Altfel spus, oamenii au fost în școală. Au ajuns așa, ca urmare a ceea ce li s-a oferit în școală. Eu absolvenți de facultate în practică. Unii da. Și absolvenți de facultăți bune din București. Da. Primul lucru știți ce învățăm, nu? Ortografie și gramatică. Vedeți? Deci, altfel spus, avem această problemă cu transferul ăsta de competențe într-o manieră corectă, într-o manieră adecvată. Alfabetizarea științifică este la pământ. Tot în lucrarea din 2015 am prezentat un studiu, n-a fost făcut de mine, de alți colegi, cred că de la Universitatea din București, în care tot așa vreo 40 și ceva % dintre cei care au răspuns considerau fie că, nu știu, pământul e plat, fie că soarele se învârtește în jurul pământului, deci lucruri de alfabetizare științifică de bază. Ei, pe acest fond, când vii cu explicații mult mai simple... Cipuri în cola. Cipuri în cola, nu știu, parte care vine pe conjuncțiile astrale, lucruri simple, nu trebuie să faci chimie, fizică, matematică, lucruri complicate. Mintea umană caută lucruri simple care să-i dea oarecum iluzia înțelegerii și chiar iluzia unei oarecare predictibilități. It hasn't to be true to be useful. Nu trebuie să fie adevărat ca să fie util. Cu știința e mai greu. Și dacă înțelegem cu adevărat știința și ajungem la o situație, că aici tot noi am greșit, oamenii de știință, fiindcă, în mod normal, cunoștințele științifice nu sunt absolute. Sunt cele mai multe statistice, sunt probabile. Dar cumva noi am sugerat ideea că dacă este o descoperire științifică, adică nu se discută, nu există altceva sau variații pornind de la concluzia noastră. Și oamenii au descoperit că există variații, înseamnă că știința greșește, înseamnă că este o prostie. De ce nu pot să vin atunci cu, nu știu, zodia câinelui sau zodia, nu știu, care să-mi explice ce trebuie să mănânc pentru a avea un stil de viață sănătos. Deci, altfel spus, n-am știut să facem educație, n-am transferat competențe, n-am știut să facem alfabetizare științifică. Omul însă are nevoie de explicații, nu poate să stea fără nimic, iar conspirațiile vin cu explicații simple, ușor de digerat, care cel puțin pe termen scurt și mediu oferă oamenilor sensuri și semnificații. Mi-a mai zis un profesor pe care îl respect mult, pe Dragoș Cărneci, care îmi spunea că treaba creierului nu este să-ți explice realitatea, este doar să te țină în viață. Da. Și are nevoie de răspunsurile alea simple. Da, și uneori când pui întrebarea, vedeți, când ridici o întrebare, uneori știința îți va spune nu știm încă. Și fiindcă nu știm încă, trebuie să tolerezi lipsa răspunsului la întrebare. E o situație foarte grea pentru mintea. Puțin pot să-și pună întrebări și să tolereze lipsa răspunsului. Cei mai mulți, când își pun o întrebare, au nevoie de răspuns. Când știința nu poate să dea răspunsul, aleg pseudoștiința și ne trezim după aceea că agenda publică este făcută de pseudoștiință. Ne este jenă, pentru că este iarăși o chestie culturală la noi, să spunem nu știu. Corect. Și atunci trebuie să găsim neapărat o justificare. Corect. Și mai ales se mai întâmplă, sunt două lucruri pe care le-aș puncta în acest context. Vedeți, este o luptă prea dură din punctul meu de vedere în educație împotriva abordărilor teoretice. Eu pot să fiu de acord că abordările teoretice în școala clasică au fost la rândul lor exagerate. Prea multă teorie. Iar oamenii n-au dobândit abilități practice, nici în zona profesională, nici în zona problemelor de viață. De aceea avem rezultatele la PISA și la alte teste așa proaste cum le vedem.
Numai că, exagerând zona de teorie, acum vine mișcarea care vrea să reducă influența acestei zone, împingând-o în umbră și spunând că trebuie să fie practice la școală, să învățăm, ați auzit cuvântul, abilities, da? Abilities și skills. Ceea ce, iarăși, e ok. Dar dacă nu vei avea zona de teorie, tu nu vei avea cultură, nu vei fi un individ autonom și ești foarte vulnerabil la zona conspiraționistă, fiindcă n-ai înțelegerea lumii. Și atunci e foarte important în educație, și asta e și funcția mea de ministru în această perioadă, să vorbesc despre aceste lucruri, că ne trebuie un echilibru între... Sunt 3 componente, de fapt ajung și la 3, ne trebuie un echilibru între teorie. Uneori cel mai practic lucru e o teorie bună. Partea practică și a 3-a componentă pe care o uităm de cele mai multe ori, valori. Ce este important pentru tine și de ce este important ceea ce înveți. Dacă am transferat în mintea tinerilor noștri competențele cu cele 3 structuri, ce știi să spui, ce știi să faci, ce este important, ați vedea că pseudoștiința și conspirațiile n-ar putea să prindă într-un asemenea hal. E mai ușor să muști la pseudoștiințe și la tot felul de teorii când la școală ți se dictează din cărți pe care nu se schimbă de foarte multă vreme de pe sau pe care le ai în fața ta. E adevărat că interziceți dictarea? Adevărul este că am vrut să dau un semnal, să spun că ajunge, știți, noi în școală de foarte multe ori nu avem o problemă cu programele cadru sau cu disciplinele, cu conținuturile pe care le punem acolo. Avem o problemă cu predarea acelor conținuturi. Altfel spus, de exemplu, la unele teste internaționale, conținuturile care se predau în școala noastră sunt mai apropiate de teste decât în Finlanda. Okay. Cu toate astea, performanța finlandezilor este mai bună decât a noastră. Ce ne spune nouă lucrul ăsta? Conținutul este predat prost prin manualele pe care le avem și prin metodele de predare. Deci metoda de predare trebuie schimbată și atunci pentru a da un semnal în sensul ăsta am spus așa declarativ în spațiu public, dar caut și un mecanism pe care să văd cum pot să-l implementez. Ordin de ministru. Ordonanță de urgență, că e la modă. Da, să interzicem lucruri. Pe mine mă interesează următorul lucru. Formula aia clasică, stai jos și scrie după dictare lucruri care există într-un manual pe care elevul are lângă el sau care pot fi accesate online. Nici nu mai trebuie să ai manualul lângă tine. Știu că accesezi site-ul, da? Și acea metodă să fie interzisă dacă tu ai ca scop transmiterea de competențe. Dacă vrei să-i antrenezi scrisul după dictare, poate să fie ok, dar nu ăla e motivul principal. Da. Deci, noi avem o problemă majoră în ceea ce privește metodele pe care le folosim în școală și acest lucru trebuie corectat. Altfel putem pune ce conținuturi deștepte vrem acolo, nu vom putea transfera acele competențe. Vă ascult și totuși trebuie să vă dau o veste proastă. Nu se va întâmpla cu actualul corp didactic, pentru că dacă vă dau acum un exemplu de metodă de predare cu un instrument care a apărut luna trecută, o să le dăm blue screen, cum se zice. Da. Alegeți un topic despre care vreți să învățăm împreună astăzi, că vă arăt exact cum o facem. Da. Știți, nu? Inteligența artificială. Pe orice subiect. Da. Nu știu dacă ați încercat chestia asta. Mă pregătesc de o călătorie într-un loc unde n-am mai fost. Okay. Și am intrat pe unul dintre astea și am zis să-mi povestească. Și apoi zim și plusuri și minusuri. Și am avut o conversație cu inteligența artificială. Este un sistem de inteligență artificială? Toate fac deja astea. Alegeți unul. Da? Deci pot să o fac inclusiv în limba română. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Sunt aici cu Ministrul Educației. Ce ar trebui să-i recomand pentru îmbunătățirea educației din România? E minunat că ai la această oportunitate. Poți recomanda câteva lucruri esențiale. Investiții în infrastructură modernă,
formarea continuă a profesorilor, adaptarea curiculei la cerințele actuale ale pieței muncii și digitalizarea educației. Mai pot sugera programe de mentorat pentru elevi și implicarea mai activă a comunității în procesul educațional. Auzi, da, tu poți să mă ajut să învăț ceva, spre exemplu, nu știu, la matematică mă chinui cu logaritmii. Sigur, pot să te ajut cu logaritmii. De exemplu, un logaritm răspunde la întrebarea... Uite, explicăm de parcă aș avea, nu știu, 7 ani. Sigur, gândește-te la un logaritm ca la o întrebare. Ați prins ideea? Da. Și se adaptează continuu. De aceea spuneam că metodele clasice pe care le avem și între cele clasice, una care știm pedagogic că nu funcționează, stai jos și scrie după dictare, ar trebui într-o formulă sau alta. Eu am zis interzise, fiindcă nu s-au dus, sunt acolo încă. Ele sunt acolo. Cum scăpăm de ele? Un ministru trebuie să vină să vorbească public despre acest lucru pentru a descuraja utilizarea lor. Aveți toată puterea să schimbați lucrurile acum. V-am arătat un instrument care este disponibil oricui astăzi. Da. De ce nu-l folosim? De ce nu folosim așa ceva? Dacă chestia asta bate la nivel de predare 80% din profesorii mediocri. Mă iertați, dar trebuie să spun asta. Corect. Nu, eu cred că aveți dreptate. Eu cred că unii profesori folosesc această tehnologie. Eu o folosesc, sigur, la altceva, la sinteze de literatură, pentru granturi și așa mai departe. Problema este, de fapt, nu este o problemă. Trebuie să o generalizăm. Iar focalizarea pe care eu vreau să o am, repet, și pe conținuturi, că o să lucrăm pe conținutul la liceu, la celelalte niveluri, dar focalizarea pe care vreau să o am, în primul rând, pe metodele de predare, merge în această direcție. De ce nu facem meditație așa cu toți copiii? Că nu toți părinții își permit să plătească meditațiile alea nenorocite. Să le dăm un instrument național oferit de Ministerul Educației, un meditator cu inteligență artificială acreditat. Un large language model educațional pentru România. Este posibil, pentru că este și planul acela, știți, de a avea acea bibliotecă națională online și se poate porni de la un lucru foarte realist. Aproape 90% dintre gospodăriile din România au conexiune la internet. Deci nu poți să spui că acel lucru ar funcționa în zona urbană. Nu, poate funcționa și în zona rurală, doar că lucrurile astea trebuie făcute... treptat. Sunt ministru din 23 decembrie. Ok. Noi înregistrăm o lună mai târziu. Da, încă nu avem structura ministerului. Nu vreau să mă derobez de responsabilitate. Eu ce vreau să vă spun, că astfel de lucruri există în mintea mea. Accentul a fost pus inclusiv pe angajamentele pe care le-am spus, doar că efectele se vor vedea în timp. N-ai cum schimba acest lucru peste noapte. Există instituții universitare în țara asta care instalează, pregătesc servere pentru antrenarea inteligenței artificiale. Da. Vă încurajez să vă gândiți în munca dumneavoastră la posibilitatea ca tot ceea ce știm noi despre educație, toată biblioteca de care vorbiți, să devină corp de antrenament pentru un sistem de inteligență artificială. Prin care oricine să ceară meditații la orice, din tot ceea ce avem noi, poporul ăsta, din punct de vedere bibliotecă și știință. Va trebui făcută selecție acolo, fiindcă multe lucruri au pătruns în zona asta de cărți și informații care nu sunt ok, sunt din zona pseudoștiinței, dar sigur, este o problemă de metodologie. Nu tot ce este scris este și valoros. Așa este. Tocmai de aceea, inclusiv AI-ul... Pentru trainingul lor trebuie să se mai zic prostii și ele. Da, și atunci, dacă selectezi ce trebuie și bagi... Corect. Nu că e aia, cu garbage in, garbage out. Așa este. Dar a zis o chestie interesantă, la care voiam să ajung. Dacă tot avem internetul ăla pe care îl putem folosi ca să ajungem la oameni cu educație, e mai ușor să ajung la ei cu divertisment și cu social media. Da. Și ne-a luat-o mult înainte social media. Cred că cu un multiplicator cu multe zerouri. Da. Deci e imposibil să te lupți cu cât de atractiv este algoritmul ăla și cei mai mulți oameni sunt acolo. Iar accesul la internet a crescut mai ales după pandemie. Am o teorie și vreau să-mi spuneți dacă vi se pare că are așa miros de adevăr. Da. Credeți că mare parte din furia și frica din societate, mai ales de pe social media, vine din accesul sporit la internet al populației sărace din ultimii ani? Sărace și cu duhul, mă gândesc. Cred că contează, dar nu cred că este factorul principal. Pentru că pentru mine tehnologia în sine, și cred că și pentru dumneavoastră, nu este bună sau rea. Ne devine mai bună sau rea în funcție de cum o folosim. Dezvoltările tehnologice, noile revoluții industriale, revoluția, a 4-a, unii vorbesc deja de a 5-a, reprezintă un lucru bun, dacă îl folosim adecvat. În educație, am văzut că oamenii discută să nu mai expunem copiii la screen, la tot felul de ecrane, da? Cu telefoanele să avem grijă ce și cum.
iarăși, fiecare ne putem da cu părerea. Când te uiți totuși la niște studii și sinteze serioase, concluzia este mereu aceeași. Că o expunere la tehnologie și la ecran, dacă vreți, de aproximativ între 2 și 4 ore, depinde de vârsta copilului, între cele 2-4 ore ar trebui să intre și activități educaționale și de entertainment, iar cele educaționale, foarte important, mai ales pentru vârstele mici, să fie supervizate, să fie în interacțiune cu părintele sau cu profesorul, sunt lucruri care stimulează dezvoltarea noastră într-o manieră extraordinară. Dacă nu ești expus la această tehnologie, pierzi avantaje competitive și rămâi în urmă. De acord. De aceea, probabil că și copiii, tinerii sau adulții care se expun acestor rețele de socializare într-o manieră necritică prea mult, sigur că pot să aibă astfel de probleme, dar dacă expunerea și utilizarea lor este făcută în logica pe care am descris-o înainte, eu cred că te ajută de fapt să fii un cetățean mai bun, un specialist mai bun, cum am încercat să testăm. Dați-mi voie să mai nuanțez un pic. Teoria mea este că foarte mulți oameni au dobândit acces la internet de nevoie, mai ales în pandemie. Da. Au descoperit prima dată partea de divertisment și cu toți în copilărie prima oară ne-am dus pe site-urile alea care am auzit noi că sunt interesante. După aia am început să ne mai intereseze și chestiile utile, productive. Educaționale. Deci prima dată rupem lanțul ca tigri și ne ducem după distracție. Da, așa este. Uite, era un alt ministru al educației, a avut această idee, nu vreau să mi-o asum eu. Ministrul Funeriu spunea că el ar vrea cumva în relație cu rețele de socializare, cred că era ministru atunci sau după ce și-a încheiat perioada respectivă, că la nu știu câte minute de entertainment să fie un conținut educațional, dar scurt, atractiv, astfel încât să nu fugă copilul de pe TikTok sau de pe Facebook. Să nu-i dea skip, să spună ok, mă plictisește chestia asta. E o idee bună, îmi place și ne gândim cum să facem lucrul acesta, vă spun sincer, chiar la nivel european. Este o propunere pe care vreau să o fac vicepreședintei Comisiei Europene, doamna Mânzatu, în dublaj cu ce mă interesează și pe mine. El era mai focalizat pe educație, pe mine mă interesează cum putem pe aceste platforme să promovăm știința și să blocăm contribuția pseudoștiinței. Poate învățăm de la chinezi că pe TikTok-ul lor nu e atâta scălămbăială. E mai multă educație și chestii proactive. Important este să le faci să le prezinți într-o manieră atractivă. Că dacă vine un profesor plicticos, chiar dacă îți spune conținuturi foarte adevărate și ok din punct de vedere științific, n-au niciun efect. Nu te poți lupta cu divertismentul. Eram pregătit să vă dau dreptate. Până când l-am citit pe Jonathan Haidt cu Anxious Generation. Da. Sunt convins că o să vă placă dacă apucați să puneți mâna pe ea. Sunteți un pic ocupat. Da. Nu, m-am uitat în verticală pe așa. Da. Mulți dintre noi spunem același lucru, exact cum a zis și noastră, că trebuie și profesorul să se străduiască să facă lecțiile mai interesante. Este o luptă inegală. Pentru că cei mai mulți profesori nu sunt entertaineri. Să te lupți pe aceeași platformă cu oameni specializați în umor, în divertisment, în farse, în teoriile conspirații sau horoscoape sau dans, e imposibil. Așa e, dar profesorul respectiv, de ce n-ar invita pentru a face acel clip de 30-35 de secunde un influencer cu care să lucreze împreună? Altfel spus, în această variantă trebuie să o faci. De ce la orele tale? Eu cred că unii profesori s-ar pricepe, sunt ei influenceri, alții n-au acest talent, dar ar putea lucra cu oameni care au acest talent. O să uită noastră niște profesori și o să spună, nu pentru asta mă duc la facultate să devin influencer sau să lucrez cu influenceri, mă duc să predau. Nu, tu ai mers la facultate sau oriunde în zona educațională pentru a te asigura că transferi acele competențe despre care eu vorbeam copiilor, dacă vreți, studenți în cazul studiilor universitare, și trebuie să folosești acele metode care îți optimizează și care te ajută să-ți atingi acest obiectiv. Ăsta este scopul tău. Okay. Pentru că altfel, predare simplă pot să fac singur cu ChatGPT. Și după aceea, sau cu Gemini. Dacă cursul nu e obligatoriu, dintr-o 100 de oameni am curs și vin 5 studenți plictisiți. Da, dar încă o dată este o luptă inegală. Pentru că nivelul de engagement dar iarăși al algoritmului TikTok este imbatabil. Așa este, dar iarăși mă întorc. De ce nu-ți iei parteneri invitați la activitățile educaționale pe care le ai? Gândește zona de știință într-o manieră la rândul ei atractivă. Gaming-ul poate să fie și pe jocuri de diverse tipuri, dar poate să fie și pe jocuri cu conținuturi educaționale. Adică hai să gândim aceste Există aplicații de acest fel care gamifică matematica și copiii aceia performează mai bine. Vedeți? Hai să folosim. Dar de ce nu le băgăm la clasă?
Că la nivel de instituție, de minister, dacă introduceți chestia asta, s-ar putea ca dintr-o dată să ne trezim că, românii parcă se pricepeau la matematică. Eu când vorbeam de modificarea metodelor de predare și spuneam interzis, stai jos și scrie după dictare conținuturi pe care le ai la un click de telefon, ca să nu spun că uneori lângă tine în manual, am în minte și aceste lucruri. Noi, de exemplu, ca paranteză, lucrăm la planurile cadru pentru liceu. Sper să reușim să le terminăm în această primăvară, vom lucra la programe, iar din toamnă vom începe programele de training pentru profesori. Iar în programele de training, astfel de tehnologii despre care discutăm noi doi acum aici, inclusiv inteligența artificială, gaming, ar trebui să fie prinse în ceea ce facem în programele de training. Aș reveni la discuția despre ecrane. Da. Vă văd foarte proactiv în legătură cu subiectul ăsta. Credeți că sunt telefoanele un instrument pe care copiii trebuie să le aibă asupra lor la școală? Trebuie să fiu congruent cu ce spun eu, nu? Că telefoanele în sine nu sunt bune sau proaste, devin bune sau proaste în funcție de cum le folosim. Eu nu le-aș interzice, mai ales la vârste mai mari. Pentru că dacă interzici ceva, adolescenții, dar și cei de la gimnaziu sunt atât de creativi, oricum le vor duce în școală. Eu sunt pentru idei. Care sunt măsurile? Să știți, în școlile private se iau niște măsuri destul de clare și telefoanele nu sunt accesibile în multe școli în timpul orelor. Și totdeauna mai sunt 2-3 care sunt mai șmecheri și în ochii celorlalți arată... Și eu știu de la școlile private. Știu, dar tot o fac. Deci eu nu sunt pentru a interzice lucruri. Mai degrabă pentru a le controla. Ar trebui să ne hotărâm. Și cred că ar trebui lăsat de la școală la școală. Depinde ce hotărăște consiliul, ca să spun așa, format din profesori, părinți și elevi. Depinde de vârsta lor. Că una e la primar, alta este la liceu. Dar aș încerca să controlez utilizarea telefoanelor pentru a nu fi disruptive în actul educațional. De acord. Deci cam atât. Sigur că știu ce o să spuneți, că e ușor de spus. Da, e ușor de spus, nu e imposibil de implementat, doar că n-am un răspuns acum în funcție de nivelul de studiu și... Ne întoarcem la discuția de mai devreme. Da. Dacă avem un profesor care nu are foarte multă chemare, n-are o zi bună, o materie mai grea, plictisitoare, o să-i fugă ochii la telefon dacă l-are la el. Și cine? Elevul întotdeauna va fugi către zona... Trebuie să găsești dopamina aia de undeva, nu? Corect, dar poți să faci un mecanism, că spuneam, hai să gândim un mecanism prin care controlezi acest lucru. De exemplu, la clasă, telefoanele pe care le ai când începe activitatea la clasă, dacă nu folosești telefoanele în activitatea la clasă, se țin frumos într-un dulap. Asta este și recomandarea specialiștilor. Vedeți? Eu sunt unul dintre ei, ca să știți. Deci eu sunt ăla cu tehnologia care le-a spus românilor de smartphone ani de zile. În parte psihoeducațională. Și așa. Da, și știu cum trebuie folosite aceste lucruri și asta e varianta. Amândoi ne punem de acord. Uite, specialistul în tehnologie cu cel în abordarea psihoeducațională, vedem lucrurile la fel. A le interzice, cred că este o greșeală. A le folosi nereglementat, iarăși este o greșeală. O problemă foarte mare nu este doar că sunt disruptive, ci și că creează niște probleme de imagine și de percepție, de bullying, de tot felul de probleme. Și uneori apar, în funcție de ce telefon ai, apar segregări între elevi. Uneori elevul are un telefon mai performant decât profesorul și face mare caz din asta, așa este. Dar cu toate astea, generația să văd că e mai puțin interesată neapărat de cum arată telefonul ăla, ci mai degrabă ce face pe el. Interesează social media. Și când vine vorba de social media, din nou, este o luptă inegală. Corporațiile acestea care produc sute de miliarde au la dispoziție zeci de mii de specialiști în a captura atenție. Sunt studii scăpate din interior, sunt dovezi palpabile care nu mai sunt o chestie de... le coroborezi și zici, ok, se întâmplă în paralel. Nu. Sunt cauzate de nivelul de engagement, ajunge să ducă la comportamente dăunătoare, mai ales la fete. Da. Și este un subiect pe care am învățat un pic mai greu, că problema asta de imagine la fete este puternic afectată mai ales în adolescență. Și accesul la... Când se uită la modele, vă referiți la imagine, ce mănâncă, cum trebuie să arate fizic, la aceste lucruri, da. Întotdeauna, cum zic, băieții au nevoie de chestia de contact, de un pic de acțiune, competiție. Acțiune, da. Și de acțiune. În engleză zice agency, nu știu, acțiune. Da, okay. La fete este, ziceți-mi asta cum e, ca să le explicăm un pic oamenilor. Da. Deci o chestie de imagine. Corect. Și ele au nevoie să fie validate în permanență din exterior. Așa funcționează psihicul la vârsta aia. Ce ar fi dacă atunci când copilului îi dai acces pe internet, mai ales când este mic, părinții sunt acolo și le ducă înainte să folosească acele lucruri, ce ar fi dacă consilierul școlar în școală ar vorbi despre aceste lucruri, ce ar fi dacă specialistul
ca să spun așa, în inteligența artificială ar avertiza asupra unor riscuri de acest tip. Okay. Că atunci dacă îl pregătim, când se expune, fie nu se expune, fie dacă se expune, reușește să-și controleze răspunsurile astfel încât să nu fie manipulat. Problema este că sunteți mult mai proactiv decât mă așteptam, pentru că specialiștii care au încercat deja lucrurile astea în străinătate spun că ar limita accesul la social media până la 16 ani. Nu, asta este o greșeală. A fost această tendință în urmă cu 15-20 de ani. 15 ani, spune. Au fost astfel de ghiduri, inclusiv făcute de psihologi, de psihiatri care se ocupă de copii. Niciodată n-au mers până la 16 ani. Nu se merge până la 16 ani. Au interzis până la vârsta de 2 ani și după aceea au tot extins cu o jumătate de oră, ajungând la adolescenți undeva în jur de o oră, 2 ore. Dar, repet încă o dată, studiile arată că o expunere adecvată la tehnologie ajută. Tehnologie, da, dar social media are niște efecte. Inclusiv social media. Inclusiv social media, dacă o folosești într-o manieră adecvată. Nu prea mult, nu în zone conspiraționiste, în zone de socializare, în zone care au și o componentă nu numai de entertainment, poate și educațională, zonă de știință, de exemplu. Important este cum folosim tehnologia. Eu totdeauna, și hai să ne uităm la ce se întâmplă. Suntem, repet, între a 4-a și a 5-a, depinde cu cine vorbești, revoluție industrială. Nu putem să ne opunem la aceste lucruri. Hai să încercăm să le îmbrăcăm educațional, astfel încât să fie un plus. Dacă suntem prea sceptici și încercăm să blocăm astfel de lucruri, vor veni ca un tăvăluc peste noi. Ok. Dar cu toate asta este perspectiva mea. Pot respecta că alții au altă perspectivă. Nu știu câte perspectivă. școli au pe cineva ca dumneavoastră, psiholog, care să de vorbă cu copiii și să-i ajute într-un moment în care mulți dintre ei pun imaginea și felul în care sunt percepuți pe social media deasupra vieții. Școlile ca școlile, dar întâi ar trebui să facă acest lucru părinții și familia. Sunt foarte multe situații în care copiii acasă maschează. Știu, dar iarăși spun, faptul că există acest fenomen, cred că soluția nu este blocarea, fiindcă vor găsi metode să acceseze acele zone altfel. Soluția este să recunoaștem că poate fi o problemă în cazul unora și să venim cu mijloace pentru a corecta problema. Și cred că este vorba de implicarea părinților, profesorilor, consilierilor din școală. Sigur, știu că e ușor de spus, dar nu este nici imposibil de făcut. Chiar dacă... Avem o situație, știm cam cum se schimbă comportamentul acesta, psihologia elevului român? În ce sens? La ce vă referiți? La nivel internațional se vorbește că a crescut destul de mult anxietatea și inclusiv tentativele de self-harm, ca să nu zic cuvinte mai dure aici, ca să nu detecteze algoritmul că vorbesc de chestii grave. Pe generații se schimbă lucrurile într-un fel. Vedeți, schimbările principale au venit din zona cu generația mileniarilor, cei născuți undeva între 1981 până prin 96. Z-ul, cei după 96 până prin 2012-13, depinde cum să o cotești, continuă această dezvoltare, această idee, și anume părinților, care de cele mai multe ori fac parte din generația mea, generația X sau chiar baby boomers, înaintea generației mele, și prin experiențele pe care le-au avut ei ca părinți, au devenit uneori părinți overprotective, părinți foarte protectivi. Și dacă, exagerez acum, dar dacă ar fi să formulez într-un mod care să atragă atenția, este ceva de genul următor: de la 10 la 12 mergi la șah, de la 12 la 2 mergi la not, de la 2 la 4 mergi la balet, de la 4 la 6 limbă străină. Deci, practic, am pus și punem în ei o mulțime de abilități. Astfel încât, ca urmare a acestor focalizări cu o mulțime de abilități, le-am crescut foarte mult stima de sine, stima față de propria persoană. Se simt speciali. Și în același timp am mai venit cu o idee în procedurile astea de parenting și chiar în zona educațională, în care nu mai contează atât de mult rezultatul în sarcina pe care ai făcut-o, ci implicarea ta în sarcină. Adică contează procesul mai mult decât rezultatul. Și astea sunt niște efecte care vin din zona de parenting, dar inclusiv educaționale. Și după aceea ne trezim. Când ajung în viață, și viața nu dă de multe ori 2 bani,
pe caracterul tău special. Viața nu-ți dă diplomă de participare. Sau viața vine și spune, am înțeles că tu ai lucrat și că te-ai implicat, dar rezultatul n-a apărut. Apar probleme legate de stres, anxietate și tulburări psihice. Okay. Deci, cumva, aici trebuie să ne reîntoarcem. Deci nu e vina lor că au fost cocoloșiți. Nu vreau să caut vinovății, dar e o problemă mai degrabă de parenting și de educație. Și noi trebuie să readucem în aceste demersuri și ideea că trebuie să întărim și toleranța la frustrare. În viață vor apărea situații complicate. Dacă ei nu știu să tolereze frustrarea, dacă nu știu să caute soluții în situații de frustrare, dacă nu știu să facă față stresului, la cât de minunați și speciali sunt în anumite contexte, se vor prăbuși în anxietate și depresie când viața o să lovească cu lucruri pe care nu le pot controla. Deci zona de educație trebuie... Eu sunt de acord, vedeți, fac o paranteză, sunt unii care spun că educația sau la școală copiii trebuie să fie fericiți și că scopul școlii este să facă pe copii fericiți. Și eu le-am spus... Fericirea nu e o stare. Nu, și înainte să fiu ministru, le-am spus, școala n-a fost construită pentru a face copiii fericiți. Școala ca instituție a fost construită pentru a transfera competențe. Ar fi extraordinar de bine ca în acest transfer de competențe copiii să fie și fericiți. Și toți trebuie să încercăm să obținem acest lucru. Dar este un mijloc, nu un scop al școlii. Și cumva, mergând pe această idee cu fericirea la școală, am uitat că trebuie să-i antrenăm și pentru frustrare. Și toleranță la frustrare. Aș mai adăuga ceva. Din cauza atâtor știri negative pe care le-am tot văzut, am ajuns să-i protejăm foarte mult de lumea reală. Așa este. Care devine din ce în ce mai sigură în realitate. Este mult mai sigură decât era pe vremea când copiii umblau singuri pe stradă și veneau când se apunea soarele. Da, am făcut parte din generația numită cu cheia la gât. Da. Și atunci, cum facem să convingem părinții să-și lase copiii să crească? Pentru că eu văd o chestie răsturnată. Sunt extrem de protectivi la punctul la care își iau mașini mari, SUV-uri, să-și ducă copilul în siguranță la școală, după care dau un device pe care poate să vadă corect, pe care nu-l orice. supervizează și nu-l supervizează, corect. Da. Exact. Și copilul chiar vede orice acolo, pentru că vor căuta orice, mai ales băieții, dar și fetele. Da. Și atunci, cât de mult e la părinte, cât de mult e la școală? Și. Ce ați schimbat în toată povestea asta? Și la părinte, programele de parenting, ca să spun așa, ar trebui să fie formare pe parcursul vieții. N-ai cum să-i aduci și să le faci într-o manieră formală, dar uite, vorbind eu despre lucrul ăsta, vorbind dumneavoastră, vorbind alții, treptat unii încep să-și pună semne de întrebare. Și dacă e o idee bună să-și ducă copilul până în ușa școlii. Da, și nu numai. Și faptul că uneori poate că trebuie antrenată și această toleranță la stres și zona de reziliență și toleranța la frustrare. Adică nu totul este o stare emoțională pozitivă și dacă nu e ceva pozitiv, este ceva patologic. Okay. Vorbind despre acest lucru, iar în zona educației, iarăși mizând și spunând și eu ca ministru, contextul e foarte important. E bine ca copilul să fie fericit când învață, dar să ne amintim că acel lucru este un context al învățării, al transferării de competențe, nu este un scop în sine. Ok. Ați fi de acord cu o idee să închidem traficul în jurul școlilor la venire și la plecare, astfel încât să mai și socializeze, nu doar să facă școală, și părinții să apuce să se întâlnească între ei, pentru că străzile au devenit niște ziduri mobile din astea care efectiv blochează comunicarea între trotuare. Da, acum eu vă spun, diversi miniștri pe care i-ați pomenit și la început, fiecare venea cu perspectiva lui, din experiența proprie, ce ar vrea să facă, cum. Atitudinea mea este alta. Spuneam că până în mai vreau să fac un diagnostic, un audit al sistemului de educație și cercetare ca să știu ce lucruri merg bine și de ce, pentru a le întări și dezvolta. Ce merge prost și de ce, dar cauze reale, nu cauze iluzorii, pentru a le putea corecta după setul de bune practici. Și pe baza acelui diagnostic voi veni și cu propuneri de arhitectură, de schimbare de arhitectură, de schimbări importante în zona educației și cercetării, dar să fie politici bazate pe dovezi. Inclusiv acest lucru se leagă nu doar de socializare, se leagă și de accesul traficanților de droguri, spre exemplu, în jurul școlii. Sunt foarte multe lucruri care pot fi gândite. Ce se întâmplă în jurul școlii? Ce poți lăsa în jurul școlii? Dar aceste lucruri trebuie decise, repet, după o analiză atentă, alte practici europene, că altfel putem să venim cu perspective foarte personale care nu fac
fac mai mult rău decât bine. Nu ajută elevul, dar dau peste cap funcționarea socială în zona aia. Da, nu vreau să generalizez. Ministrul de Interne, Predoiu, la un moment dat spunea că am pierdut lupta cu drogurile pe partea de adulți. Acum, la copii... Este o situație problematică, dar lupta nu este pierdută, doar că trebuie gândită bine și făcută bine. Dar care e problema? Cum arată problema cu drogurile în școli? Problema este, eu cred că, sigur, problema apare la mai multe niveluri. În primul rând există posibilitatea, oportunitatea. Ai dealer în jurul școlii. Și cei care... Deci când ai obiectul și oferta, aia e deja o problemă. Iar acolo trebuie să intervină în primul rând Ministerul de Interne. După aceea, e foarte important să ai elementul de prevenție, înainte să apară problemele. Elementul de prevenție ține foarte mult de componenta de psihologie, fiindcă ai nevoie să faci modificări cognitiv-comportamentale. Dacă trimiți alți specialiști să facă prevenție de comportament și de atitudini, nu o să fie eficienți. Putem pretinde că am făcut prevenție, dar nu va fi eficientă. După zona de prevenție, după ce îi educi ce înseamnă consumul de droguri, consecințe, cum să schimbe atitudinile, ce comportamente să aibă când sunt abordați și așa mai departe, toți profesorii ar trebui să fie antrenați minimal pentru a detecta primele semne. Ok. Iar după acest context vine al treilea de servicii, care însă trebuie să fie servicii pe care eu le numesc de tip evidence-based și nu este un cuvânt mare sau nu este o sintagmă mare. Pentru că noi de multe ori oferim servicii psihologice celor care au probleme legate de consumul de droguri, dar nu sunt bazate pe dovezi, nu sunt eficiente. Există specialiști în domeniu care spun că strategia și abordarea inclusiv de la Ministerul Sănătății în jos este foarte proastă când vine vorba de adicție la copii. Acolo e foarte important ca echipa să fie mereu formată din medic și psiholog. Atât medicul cât și psihologul să nu doar să ofere servicii, ci servicii bazate pe dovezi. Dacă un părinte descoperă că un copil a consumat și vrea să-l ducă undeva, nu prea are unde. Îl poate duce la cabinete individuale, îl internează câteva zile, săptămâni, dar nu sunt centrele... De multe ori ajuns să fie amestecați cu adulți în anumite instituții de genul ăsta. De aceea spun că toți trebuie să ne facem treaba. Nu se face treaba până la capăt la niciunul din cele 3 niveluri. Uneori nici în zona de interne și știu că domnul ministru Predoiu, am și început discuția cu el cum putem controla mai bine ce se întâmplă, nici în zona de prevenție și nu avem nici infrastructura pentru zona de tratament, dar într-o logică de tratament eficient, nu să ne facem că tratăm. Când am venit eu în București acum 20 de ani, erau la fel mari probleme cu drogurile și s-au rezolvat. Deci se poate rezolva, avem istorie că am mai făcut-o, deci nu e imposibil. Ne-ar ajuta și niște valori, nu doar niște abilități. Și când vine vorba despre valori, ar trebui să vă întreb de religie. Da. Cum facem cu religia în școli? Religia în școli, în acest moment, eu am și spus că în această perioadă, pe termen scurt și mediu, eu implementez legea pe care o avem, nu fac schimbări legislative pe legi organice. Religia este prezentă și este impusă, ca să spun așa, prin lege în școli. Sigur că părinții, copiii pot să nu urmeze cursurile, nu-i forțează nimeni. Dar este prezent acolo ca ofertă, deci ai din start libertatea de a urma sau nu urma acel lucru. Va trebui să fim atenți și vom colabora cu reprezentanții cultelor pentru curriculum. Curriculum e foarte important. Adică în orele de religie... Unde e problema? În orele de religie n-ar trebui să faci, ca să spun așa, mult cateism. Adică să înveți, să-l pregătești ca și cum urmează să fie, nu știu, diacon sau preot. Sigur, trebuie făcute și lucrurile care țin de cultul respectiv, dar ar trebui făcute multe lucruri care țin de morală, multe lucruri care țin de comunicare interreligioasă și, foarte important, lucruri care să învețe unde se separă religia de extremismul religios. Okay. Și aici se poate lucra la program. Ok. Ce facem cu copiii care vin din familii care sunt de alte culte decât ortodox? Pentru că cei mai mulți profesori de religie sunt preoți. Bun, sunt oferte și legate de celelalte culte. Dacă nu există școala respectivă, nu ai ce să faci, dar dacă într-adevăr este foarte interesat de, nu știu, a învățat despre o anumită religie, totdeauna poți să o faci și la biserică sau în orele care sunt oferite acolo. Sunt modalități dacă cu adevărat vrei să ai acces la acea învățătură. Nu scăpați nici de întrebarea cu profesorul ăla care s-a apucat să facă inclusiv politică la ora de religie. Nu, nici nu vreau să scap, pentru că am văzut ce s-a întâmplat. Eu deja luase măsuri, cred că în presă mesajul meu a ajuns luni, dar eu luase măsuri deja de vineri. În sensul că am cerut inspectoratului să facă analiza, să înceapă ancheta, este de neacceptat.
Nu poți invoca libertatea personală, educațională sau în universitate libertatea academică atunci când nu respecti programa, când nu respecti legea și când nu respecti principii etico-morale. Altfel spus, măsura a fost acolo, este de neacceptat și aștept să văd rezultatul anchetei. Mie mi-a plăcut că s-auzea pe înregistrare o doamnă profesoară care spunea că nu aveți adevărul, nu dețineți adevărul. Da. Deci să ajungă să spună un profesor asta unui preot, mi se pare în primul rând de bun simț, dar este un pic uimitor să trească să-i spui unui alt dascăl că nu deții adevărul, nu te încăpățâna. Eu am fost, de exemplu, cred că într-o societate modernă știința și religia sunt doi piloni fundamentali care îți oferă lucruri diferite și adevăruri diferite. Știința, adevărul întemeiate empiric sau logico-matematic, religia își asumă întemeierea adevărului prin revelație și alte mijloace specifice acestui demers. Problema care este? Că spațiul public, eu am făcut la un moment dat o invitație, am spus ok, și știința și religia trebuie să se întoarcă în spațiul public, fiindcă ne-au năpădit pseudoștiințele. Și s-au întors. Numai că unii s-au întors greșit. Eu aș fi vrut să vină în spațiul public în calitate de preot, care să vorbească despre morală, despre religie, despre ce-i bine și așa mai departe. Unii, însă, nu toți, sunt și oameni foarte în regulă și aici trebuie să lucrăm tot în colaborare educația cu biserica, fiindcă sunt greșeli în ambele componente. Unii s-au întors și se pricep la orice. Adică preotul se pricepe la cât timp trebuie să fie expus copilul, apropo, la ecran. Dacă metoda de predare are valoare psihologică sau nu. Adică alunecă din zona de competență în zona de știință și este o mare greșeală. Așa cum un om de știință nu are de ce să alunece în probleme legate de mântuire și în alte probleme legate de adevăr revelat. Deci dacă fiecare ne vedem de treabă și o facem serios, știința și religia sunt piloni pentru o societate modernă care ne pot proteja de pseudoștiință. Asta este atitudinea mea în spațiu public. E treaba noastră să fiți proactiv în legătură cu asta, dar sunteți cu adevărat optimist în legătură cu viitorul apropiat? Sunt, fiindcă văd mari ierarhi care înțeleg acest lucru, care pot vorbi aceste idei și prin faptul că biserica are oarecare structură, treptat putem ajunge și acolo unde biserica este în directă conexiune cu asta este și un pic de oamenii. Discurs politic, dar noastră sunteți psiholog. Nu este. Sunteți un bun specialist. Aș vrea să-mi decodați pentru... Ascultați-mă, eu vorbeam despre acest lucru înainte să fiu ministru. Ok. Și am avut astfel de acțiuni comune înainte să fiu ministru. Nu este politică, este viziune în zona educațională. Aș vrea să aud de la dumneavoastră, pentru că sunteți o voce respectată, care să ne explice totuși, pentru cei care vor să înțeleagă, de ce este găunos discursul ăsta politic în care îl introduci pe Dumnezeu și amesteci știința cu o chestie religioasă și cu tot felul de termeni care n-au nicio legătură unii cu ceilalți. Pentru că, da, vorbesc despre Călin Georgescu, este inevitabil, pentru că genul de discurs este într-adevăr atrăgător, dar eu nu reușesc să înțeleg ce vrea să spună până la capăt, însă pentru foarte mulți oameni spune exact ceea ce vor să audă. De ce funcționează metoda lui? Funcționează pentru că există contradicții clare între lucrurile pe care le spune, chestii care nu se pot întâmpla, care nu există, care nu au fost în istorie. Religia ar trebui să fie, după mine, un lucru mai personal sau în legătură directă cu biserica. În spațiul public despre Dumnezeu ar trebui să vorbească cei care sunt preoți sau învățați sau teologi, în primul rând. Nu poți opri și pe alții, dar mă întreb mereu de ce vorbește numele lui Dumnezeu, ne fi nici teolog, nici preot. Preoții ar trebui să fie mult mai reactivi la astfel de lucruri, fiindcă unele lucruri spuse de oameni care n-au pregătire în domeniu, dar vorbesc și interpretează Biblia, sunt de fapt blasfemii. Scurt spus, sunt blasfemii. Da? Iar în zona de știință, oamenii de știință trebuie să reacționeze când apar aberații, mai ales din zona unor oameni cu influență socială. Dar ce discutam chiar la început, mulți oameni de știință nu mai fac lucrul ăsta dacă nu vor să încaseze înjurături și critici. Pentru că metoda aia funcționează. Metoda aia cu frica funcționează. Să pui atât de multă presiune pe oricine vorbește, încât se retrag din mijloc. Și ura, ți și frica uneori să și mergi în anumite zone din cauza violenței, cum a spus bine la început. Da, pentru că oamenii ăia vor neapărat să aibă adevărul lor impus și ție. Da, și totuși, asta mi-a spus ce nu ar trebui să se întâmple, dar de ce funcționează? De ce funcționează genul ăsta de discurs? Pentru că nu doar la noi merge, aparent. Merge de mai multe locuri. Spus, fiindcă nu ne-am făcut treaba
nici în zona educației și a științei, nici în zona religiei, să dăm oameni sensuri și semnificații corecte. Și fie științific, fie religios. N-am transferat acele sensuri și semnificații și acele competențe. Mintea umană, cum mi-a spus că ați vorbit cu colegul meu, are nevoie să înțeleagă, să facă lumină în jurul ei. Când știința și religia nu vin și oferă această lumină, iau lumina de altundeva. Când îți este foame, n-ai la îndemână mâncare sănătoasă, mănânci și fast food. Mănânci și mâncare nesănătoasă. Foamea e foarte puternică. Așa e nevoia minții umane de a-și pune întrebări, a înțelege, a primi răspunsuri. Nu ne-am făcut treaba în zona științei și în zona religiei, pătrunde pseudoștiința și pseudo-religia. Încă o dată, it hasn't to be true, to be useful. Ok, de acord. Dar am exact chestia asta și înainte. Cu uleiul de șarpe s-a mai vândut. Corect, dar nu la scară industrială, nu la scară planetară. Și aici s-ar putea ca rețele de socializare să fie avut un loc. Totdeauna ai avut oameni cu abordări bizare. Dar dacă ne gândim mai simplu, într-o descriere simplă, la nivelul țării erau împrăștiați. 2 într-un oraș, alți 3 altundeva, alți 4 nu știu unde, fiecare comunitate are ciudatul ei. Nu se înțelegeau, nu se întâlneau, nu se vedeau, nu se cunoșteau. S-au întâlnit brusc pe rețele de socializare și a apărut o comunitate a celor care cred că pământul este plat. Și brusc cei care erau nu suficient de mult și împrăștiați au devenit suficient de mult și puternici pentru a crea o rețea în zona rețelelor sociale cu impact mare. Dar de ce sunt ei mai motivați decât ceilalți? Pentru că, într-adevăr, să ai unul ciudat acolo în sat, dacă ceilalți sunt cât de cât normali, știți cum e? Eu am auzit chestia asta și eu am rămas surprins. Dacă cineva are niște ușoare probleme psihice sau chiar psihiatrice, dacă stă printre oameni normali, se echilibrează și el cumva, nu ajunge neapărat. Comunitatea ajută, așa este, da. În cazul ăsta, când s-au creat aceste comunități online de tot felul de oameni cu tot felul de idei, ăștia au ajuns nu doar să se întărească, să se valideze unii pe alții, au ajuns să creeze bulgări care au început să se rostogolească. Da, ții minte, când au apărut rețele de socializare, eram în Statele Unite și internetul se dezvoltase în anii 2000, atunci accesul a fost mult mai ușor. Și dar social media avem mai degrabă de prin 2010. Așa e, dar spun internetul și comunicarea pe internet și accesul pe site-uri și statele vestice erau, ca să spun așa, într-o bucurie foarte mare, spunând că asta va fi o lovitură în zona autocratică. Fiindcă oamenii vor avea acces la cunoaștere, oamenii vor avea acces la informație și vor da jos, ca să spun așa, autocrațiile. Ce s-a întâmplat? Internetul și după aceea rețele de socializare, practic, sunt dominate de abordări de pseudoștiință cu influența unor regimuri autocrate care vor să fisureze democrația și am pierdut bătălia acolo. De aceea spuneam că noi trebuie să ne reîntoarcem acolo. Și știința și religia. Și în spațiu public, și pe internet, și în rețele de socializare. Nu este altă cale. Ne putem plânge, ne putem uita la ce se întâmplă, dar viața merge în direcția care nu ne avantajează. Eu cred că este o bătălie asimetrică, pentru că un om de știință care vine și spune o chestie pe care el a cercetat-o și o consideră adevărată, după aia este contrazis nu trebuie să fie mulți, 100 de nebuni coordonați. Așa este, dar dacă o faci într-o manieră atractivă, care în prima fază atrage 200 de oameni care îl apreciază și care înțeleg acel lucru, poți să câștigi. Sigur că nu va fi o bătălie... Deci asta vreți să spuneți că oamenii de știință trebuie să învețe să danseze pe TikTok? Oamenii de știință nu trebuie să învețe să danseze pe TikTok. Oamenii de știință fie învață să-și comunice cunoașterea către spațiul public în limbajul spațiului public, inclusiv în limbajul TikTok, fie știința, și a început acest lucru, își dezvoltă comunicatori, ocupații legate de comunicatori de știință, astfel încât acel lucru să ajungă direct la oameni. Nu mai vorbesc de faptul că ați văzut și în Uniunea Europeană a apărut și această mișcare care e foarte bună, dacă o înțelegi bine, care se cheamă Citizen Science. Să-i aduci pe cetățeni spre zona de știință, să nu simtă că știința e ceva inaccesibil pentru ei. Cu astfel de acțiuni poți să contracarezi ce se întâmplă acolo. Altfel, bătălia e pierdută. Nu înseamnă că vei câștiga, dar este o cale în care îți dai o șansă să câștigi. Altfel n-are sens să ne plângem. Da. Pe de altă parte, însă, și acapararea discursului public în care le spui, sunt tot felul de
oameni, lideri de opinie de genul ăsta care vin și spun despre NATO este rău, Uniunea este birocratică și le scapă niște lucruri de bază. Pe mine m-a bucurat acel studiu care spunea că 90% din români vor să rămână în NATO, că înțeleg utilitatea, dar pe de altă parte, foarte mulți oameni sunt furioși pe valorile europene și pe Uniunea Europeană, deși noi primim mult mai mult decât dăm la schimb din toate punctele de vedere, nu doar din punct de vedere financiar. Din nou, cum fac eu să le explic oamenilor că, de fapt, valorile alea occidentale sunt mai bune? Acest lucru dumneavoastră, încă eu, și nu atât politicienii clasici din pozițiile de putere. Și noi trebuie să ne asumăm acest rol. Printre altele, de-aia am venit și eu în București. Vă mulțumesc că v-ați făcut timp. Mulțumesc. Avem timp limitat la dispoziție, sunteți un om ocupat. Vin cu plăcere, cu altă ocazie. Să vedem până în mai că reușiți. Dar de ce a zis mai? Vă așteptați ca în mai să mai schimbe o dată guvernul? Nu, în mai cam atâta durează până când terminăm raportul și cu adevărat în luna mai ar trebui să ne așezăm, cel puțin sub aspect instituțional. Noi suntem într-o fază în care lumea uită. Nu-i numai conflictul ăsta sau problema economico-financiară, este și o perioadă de instabilitate politică pe care, conform angajamentului de acum, spre sfârșitul lui mai ar cam trebui să o încheiem într-o formă sau alta. Da. Până în mai să lămuresc cu românii cine cu cine? Într-o formă sau alta, da, vedem cum, dar și în de fapt funcție... asta a fost șmecheria, să le dăm timp românilor să înțeleagă? Nu știu dacă asta a fost, dacă a fost o șmecherie sau dacă, până la urmă, dacă te uiți la numărul de zile cât trebuie să dureze și așa mai departe, cam asta se putea rezolva mai repede. Probabil că se putea rezolva și mai repede, asta trebuie întrebați liderii coaliției, fiindcă a fost o asumare în coaliție, dar dincolo de asta vom vedea ce se va întâmpla în această perioadă. Pentru mine, repet, este important ca acest discurs euroatlantic să ajungă la oameni, nu doar din gura politicienilor, din gura oamenilor care cred în România respectivă. Rămân la chestia asta. Oamenii vor să audă asta din gura altor politicieni decât cei care stau acum la putere. Daniel David însă, recent ministru al educației, unul dintre oamenii care, în loc să uite de pe margine să arate cu degetul sau să acolo, măcar pentru atâta aveți respectul, cel puțin al meu. Sper că și oamenii care se uită să fie apreciat ce au auzit. Să vedem comentariile. Da. Însă am avut un ritm suficient de alert încât am condensat, simt eu, și 2 ore într-una. Sper însă să ne mai vedem. Până nu mai măcar încă o dată. Încă o dată vă mulțumesc, le mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dați un like dacă credeți că este ceva bun aici, un share să vadă și un prieten care poate vrea să afle niște lucruri utile de la cineva competent și abonați-vă dacă nu ați făcut-o deja. Le mulțumesc membrilor noștri pentru susținere și până data viitoare să vă fie numai bine.